Doamnelor, domnilor, dragi pictori de poezie, ne întâlnim astăzi la cea de-a treia prezentare a cărții Intersecții a poetei Adriana Butoi. Primele două prezentări, lansări de carte, au avut loc la Piatra Neamț și la Călăraș, ceea ce înseamnă că această carte are în continuare valențe nebănuite, că ne dă posibilitatea să ne exprimăm punctele critice despre ea, pentru că, într-adevăr, este o carte care conține multă poezie. Această carte are statusul acelei cărți adevărate de poezie, pentru că ea aduce în paginile ei acel freamăt de viață, acea lume pe care o cunoaștem fiecare, cu bunele și relele ei, cu părțile mai luminoase sau mai întunecate, cu misterele și cu întrebările ei. Eu, în continuare, pentru că mie mi-a dat această idee Horia Gârga la lansarea de la Călăraș, am să vă citesc cronica pe care am scris-o la această carte și care va apărea în luna noiembrie în revista literară Exponto de la Constanța. Aflată la al cincilea volum de versuri, după prescurtarea literei mari, dincolo de capătul lumii, impar și perpendicular pe primăvară, poeta Adriana Butoi își consolizează cu recenta plachetă intitulată Intersecții, o viziune lirică proprie care, iată, conține și vocabole care au mai degrabă legătură cu științele exacte, matematica în special. Și când spun aceasta, mă refer la vocabule precum impar, perpendicular, intersecții, care de obicei nu se întâlnesc în poezie, numai că ea știe să le asambleze foarte bine versurilor și prin acest fel dă o nouă dimensiune rostirii sale poetice. Este cu atât mai remarcabil cu cât acest fapt, cu cât poeta vine dintr-un teritoriu liric, cel al părăcanului nostru, care și-a pus amprenta de veritabilă matrice întemeitoare pe creația poeților originari din această fabuloasă zonă a țării. Și când mă gândesc, și când afirm acest lucru, mă gândesc în primul rând la poeți și poete precum Florența Albu, George Alboiu, Gabriela Negreanu, Marin Lușanu, Marius Stănilă, dar și la marele prozator pe care îl știți foarte bine dumneavoastră, Ștefan Bănulescu, toți în poezie și în proză, răscolind această câmpie eternă cu orizonturile sale nemărginite în încercarea de a o defini cât mai fidel printr-o plasticitate proprie. Și Ștefan Bănulescu în prozele sale, cu mistreți brânzi, după cum știți, una din novelele sale se numește chiar Mistreții erau brânzi, și dropii răsărind ca niște năluci speriate din oceanul galben al lanurilor, și poeții despre care aminteam mai înainte i-au cercetat acestui teritoriu văzduhul teluric, cum îl caracteriza într-unul din volumele sale poetul Marin Lușanu, ori ea știe foarte bine acest lucru, pentru a pune în cărțile lor și freamătul, dar și pustiul locurilor sub valuri de praf și soare arzător. Ei bine, nimic din toate acestea nu întâlnim în poezia Adrianei Butoi. Ea privilegiază, așa zisa, poezie citadină, poezie de oraș. Fie că vorbim de fine observații sociale, ca în prima secțiune a volumului, intitulată Poeme de stare și stări, fie că ne referim la versurile de dragoste, din partea a doua a cărții, intitulate Poeme în alt registru, adică într-un registru liric al poeziei de dragoste. Deci, după cum se vede, avem două secțiuni ce par diferite, unite prin acest titlu, o intersecție, fiind, după cum știm, totalitatea punctelor comune a două mulțimi. Mulțimile fiind, așa cum le văd eu, ideile, gândurile, sentimentele,
poetei care se interesează pentru a alcătui substanța acestei cărți. În poeme și stare și stări, poeta îmbină introspecția propriului eu cu o viziune uneori ironică, alteori amară, asupra stării lucrurilor din imediată actualitate, iar pentru a surprinde această realitate în toată nuditatea sa, Adriana Butoi nu scrie cu licențe poetice, cum spune chiar dânsa într-unul din poemele sale, ci cu mintea și sufletul. Aceasta pentru că timpurile pe care le trăim, cu marile lor provocări, din care nu lipsesc și citesc din Adriana Butoi, mimetismul, manipularea, pretențiile nesăbuite, nu-i sunt indiferente poetei, punându-le în pagini de sinceră îngrijorare și îndemnul la regăsirea unei normalități benefice tuturor. Scrie poeta în Îndatoriri și datorii, ar fi necesar să șlefuim fiecare râs, mult prea zgomotos, să lăsăm mai mult loc euului liric, să nu mai dăm rest bunului simt și să-i păstrăm intacte pentru toate zilele și să păstrăm intact pentru toate zilele în care putem face pact și cu bunăvoința și cu răbdare. Poeta e convinsă că stă în puterea fiecăruia dintre noi să contribuim la această normalitate, chiar cu puterea gândurilor bune, înzestrate cu puteri miraculoase, ca în aceste versuri în care, pentru vacarmul pretențiilor nesăbuite, soluția ar fi cât se poate de simplă. Ar fi potrivit să aliniem noi planetele, fiecare cum poate, fiecare cum știe, dar să păstrăm liniile cele mai drepte și în felul acesta mirosul de pâine coaptă va veni cu prima adiere de vânt. Nu filozofii de ocazie cu gâlfarea lor bine știută sunt cei care le trebuie nouă în aceste timpuri, spune poeta, ci regulile simple pe care poate să le impună fiecare dintre noi. În evaluarea sa lirică, poeta ne spune că nu doar societatea este din ce în ce mai degradată, dar și natura, tot ce ne înconjoară, mai din aproape sau mai de departe, tot ceea ce prin contribuția omului își uită rostul, încât până și în colivii conservăm ideea de zbor. În a doua secțiune, poeziile de dragoste care dau nota dominantă au acea curgere lină, catifelată, de înțelegere a tuturor lucrurilor lumii, în care viața însă și se împarte la întâmplări de tot soiul. Avem în aceste poeme un spațiu intim, un spațiu protector, un spațiu de suflet, în care autoarea zămizlește cuvinte poezii, în care pune în rame aurite și gândul și dorul și ziua de mâine, precum în viziunea dintr-o frumoasă poezie pe care o să ne citească